Bună și bine ați revenit la un nou videoclip. În acest videoclip îl avem aici alături de noi pe Tobi și o să vă zic câteva lucruri despre dresajul canin. Adică dresajul câinilor. Așa. Să începem. Prima dată trebuie să știți că dacă vreți ca câinele dumneavoastră să facă comenzile mai bine și să asculte mai multe comenzi și mai mult și mai bine de la dumneavoastră, trebuie să-l dresați chiar voi acasă, pentru că dacă îl dresează un străin, el nu o să știe să răspundă la voi, la comenzile voastre. Și eu am pățit asta cu Tobi. A vrut mama să-i zică șezi și n-a făcut nimic. La mine chiar se și târa. Adică eu când îi arăt așa șezi, când îi arăt așa culcat. Și i-am arătat așa și el a făcut târâș. Și gen el mă ascultă pe mine. Pentru că dacă eu l-am dresat. Nu vă recomand să plătiți pe un om ca să-l dreseze, pentru că unul la mână, când nu sunteți atenți, poate să-i facă ceva câinelui, să-i dea ceva, să-l bat, de exemplu, spun, sau să-i pună ceva mâncare. Când sunt comenzile alea cu așteaptă, sunt cu mâncare, cu un bol. Se face mai preferabil, se fac cu un bol și spui la câine așteaptă și așteaptă și când e, îi dai bolul cu mâncare. Așa. Comenzile nu trebuie făcute în număr foarte mare. Ce înseamnă asta? Înseamnă că câinele vostru, ca să știți, nu poate să învețe foarte multe comenzi. Adică, asta depinde de rasă, vârstă și, să zic așa, inteligență. Dar nu are niciun sens inteligența, pentru că toți câinii sunt deștepți în felul lor. Bișonii, de exemplu, pot reține 100 și ceva de cuvinte, din câte știu, de cuvinte. Adică să învețe, știți? Dar nu să le zic că mă refer de cocomeș așa. Și ei nu trebuie forțați prea mult la dresaj, pentru că am avut un câine care am făcut asta și nu știam și ricoșa, să zic așa, mă mușca de fiecare dată și am fost nevoit să-l dăm, pentru că mă mușca prea rău și da. Și la Tobi nu mai fac greșeala la asta, pentru că la Tobi îl iau ușor și cât vrea el, bine, cât nu vrea el. 3. Nu-i, sau nu știu, 4, al patrulea lucru, cred că. Care compense când îl recompensați, adică a făcut ceva bine, de exemplu, nu-i dați alimente toxice sau care vi se par vouă că sunt bune. Hai! Hop! Dacă vedeți, n-a vrut să fac comanda, a luat-o pe unde a vrut. El nu trebuie să-l certăm. Așa. Dacă vreți, de exemplu, să-i dați carne. Carnea crudă face câinele să fie mai brutal, să muște, să fie agresiv. Carnea crudă din exces. Nu i-am dat deloc lui carne crudă, dar deși este puțin agresiv, că l-am învățat. Vedeți? Da. Apoi, câinele. Nu trebuie să-i dați alimente ca recompense, ca gustări, să zic așa, pentru că a făcut comenzi bune. Trebuie să-i dați mâncare de oameni, pentru că se poate învăța pe alea și o să-i dăuneze foarte grav. Am avut o prietenă care a dat la cățel, avea bișon, dar era corcitură cu bișon și a dat mâncare din casă și a murit din cauză și s-a dus la spital de câini cu ea și n-a făcut nimic. Așa, și Tobică n-a făcut niciodată, pentru că Tobică nu mănâncă mâncare de oameni, mănâncă mâncare de cățini, așa? Așa. Următorul lucru e că câinele nu trebuie forțat, indiferent dacă, de exemplu, vă duceți la... Dacă câinele vostru, ca Tobi, nu știe să facă comenzi în afara curții sau în afara casei, Tobi nu știe. Dacă le ia afară, nu știe să facă nicio comandă, dar în curte și în casă știe. Nu trebuie forțat, indiferent dacă... Ori dacă vă duceți la un concurs care nu vrea, de exemplu, dacă să sară, eu ne-am făcut niciodată asta, să l-am luat puțin de zgardă și l-am ridicat în sus, da? Am luat zgardă care nu-i face nimic la gât, adică zgarda asta nu face nimic la gât. Plus că l-a ridicat așa, l-am dat mai așa, știți? Așa, l-am dat, uitați că așa. Așa se face și când trage în lesă, să nu mai tragă, se face cu o zgardă ștriangulantă. Eu, de exemplu, l-am ridicat pe Tobi la sărituri, l-am ridicat și l-am aruncat pe partea altă, dar l-am aruncat. L-am pus frumos, cam așa, nu chiar de sus. Și când nu voia și trebuia să sară pentru videoclip sau ceva, de ce am
duceam puțin asta mai în față de el. Noi nu-l ridicam sau ceva, nu-l forțam. Chiar dacă v-am spus, chiar dacă mergeți la un concurs și neobișnuit, nu-i recomanda să trageți de animal, să-l bruscați, să-l obligați, să-l forțați să facă comenzile. Pentru că atunci el nu va avea încredere în voi, indiferent. Bișonii ca el au memoria pe viață, adică dacă când era pui ai dat un picior, el te cunoaște, nu te uită niciodată și poate să te muște în orice moment. Ei bine, v-am spus, nu trebuie agresat, să spun, și nu trebuie să țipați la el când îl dresați. Asta e cea mai importantă regulă. Dacă țipați, el o să înțeleagă că dresajul e un fel chestie rea care îl certați, adică îl certați și o să fie obligat pentru el să facă comenzile, dar nu așa trebuie, trebuie să-l luați încet cu recompense ca să se învețe, după care nu mai luați cu recompense dacă credeți că câinele este destul de maniera, să zic, sau dresat. Și cam atâta am avut de spus despre dresaj, dacă mai aflu ceva sau așa, vă spun și vouă. Și da, cam acesta a fost videoclipul. Eu am fost Daria, ca dacă nu știu, m-a chemat Daria. Și da, și el a fost Tobi și ne vedem data viitoare. Pa!